În viață, ai simțit vreodată că ușile s-au închis pentru tine? Că oricât te-ai strădui, parcă nimic nu se mișcă? Te uiți în jur și vezi pe alții reușind, dar tu simți că drumurile tale sunt blocate, că șansele nu mai bat la ușa ta? Știi câtă eliberare și câtă pace există în momentul în care aceste blocaje sunt rupte și tu vezi, cu ochii tăi, ușile deschizându-se din nou? Această experiență transformatoare este ceea ce te așteaptă aici. Astăzi vei fi ghidat printr-o meditație profundă, o călătorie spirituală condusă de lumina și protecția Arhanghelului Mihail, pentru ca tu să simți cum povara dispare și speranța renaște. Rămâi cu mine, deschide-ți inima, pregătește-ți sufletul pentru ceea ce urmează. Dă like acestui video, abonează-te acum la canal, pune-ți căștile pentru o experiență completă și ascultă până la final. Ceea ce urmează poate schimba totul. Poate că ceea ce trăiești acum nu a început ieri. Este un drum lung, o călătorie în care ai adunat în tăcere temeri, îndoieli și acel sentiment apăsător că ai fost uitat. Ai privit spre cer, ai șoptit rugăciuni, uneori cu lacrimi, în ochi, întrebându-te dacă mai există, undeva, o soluție și pentru tine. Zilele au trecut una după alta, iar ceea ce părea că va fi doar o perioadă trecătoare s-a transformat într-un labirint fără ieșire. Întrebat de ceilalți ce mai faci, poate ai zâmbit cu politețe, dar în inimă ai știut că e greu, că povara este reală și că, în ciuda eforturilor tale, nimic nu pare să se deschidă. Și totuși, în mijlocul acestui aparent haos, o forță tainică te-a condus aici. Nu e întâmplare. Ceea ce pare goliciune este în realitate un spațiu sacru pe care Dumnezeu îl pregătește pentru un nou început. Pentru că atunci când toate ușile omenești se închid, începe lucrarea celui de sus. În spatele fiecărei uși închise există un timp de așteptare care pregătește sufletul să recunoască adevărata oportunitate. Iar tu ești pregătit acum să vezi ceea ce ochii tăi nu au putut vedea până acum. În adâncul tău știi că nu ești singur. Spiritul tău a simțit de multe ori o prezență subtilă, acea forță nevăzută care te-a împiedicat să cazi complet, care te-a ridicat dimineața când nu mai aveai putere, care ți-a șoptit în tăcerea nopții: mai ai puțină răbdare. Acea voce, acea energie, este protecția cerească trimisă de Arhanghelul Mihail. El este cel care, de la începuturile creației, a fost trimis să apere, să deschidă drumuri, să taie lanțurile nevăzute care țin sufletul în întuneric. Este luptătorul divin care ridică sabia luminii acolo unde omul nu mai are putere să lupte singur. Astăzi, chemarea lui ajunge din nou la tine. Nu ca o promisiune magică, ci ca o realitate spirituală care cere să fie trăită cu inima deschisă și cu sufletul pregătit. Nu trebuie să vezi cu ochii tăi tot ce se întâmplă acum în lumea nevăzută. Trebuie doar să recunoști că, dincolo de ceea ce poți controla, există o forță mai mare care lucrează pentru binele tău. Aceasta este lucrarea Arhanghelului Mihail. El vine nu doar să deschidă uși fizice, uși de locuri de muncă, de proiecte, de oameni care să te ajute, ci și să deschidă ușa credinței din inima ta, să îți redea puterea de a spera din nou. Și poate că nu ai realizat, dar fiecare moment de încercare te-a învățat ceva prețios. Ai învățat să ai răbdare, să îți cunoști limitele, să renunți la ceea ce era doar iluzie. Ai învățat să îți dorești ceea ce contează cu adevărat: demnitatea, pacea interioară, echilibrul. Pentru că, în final, nu un loc de muncă îți aduce împlinirea, ci sentimentul că ai un rost, că ești util, că viața ta contează. Iar astăzi, Arhanghelul Mihail vine să-ți aducă exact acest dar, să îți arate că timpul tău nu a trecut, că sezonul binecuvântărilor nu s-a încheiat. El vine să desfacă acele fire invizibile ale fricii care te-au ținut blocat în gânduri de eșec. Vine să rupă cu sabia sa lanțurile limitărilor pe care poate chiar tu, fără să îți dai seama, le-ai acceptat ca adevăruri. Pentru că nu ești limitat de ceea ce vezi acum. Nu ești definit de respingerile pe care le-ai primit. Nu ești condamnat la stagnare. Ai fost creat cu un scop, iar acest scop începe să se dezvăluie acum. În acest spațiu sacru în care ai ales să pășești ascultând aceste cuvinte, începe o lucrare tainică. Poate că încă nu simți, dar sufletul tău știe. Știe
Că atunci când te oprești din alergat, când lași gândurile să tacă și inima să asculte, începi să recunoști șoaptele cerului. Aceste șoapte îți spun: nu ai fost uitat. Nu e prea târziu. Ușa pe care o cauți se va deschide. Și astfel, fără grabă, fără frică, te afli acum exact unde trebuie să fii. Pregătit să mergi mai departe, pregătit să primești, pregătit să crezi din nou. În liniștea care te înconjoară acum, inima ta începe să bată altfel. Este ca și cum fiecare bătaie ar aduce cu ea o nouă speranță, o nouă conștientizare că nu ai ajuns aici întâmplător. Poate că ai căutat răspunsuri peste tot, în oameni, în sfaturi, în soluții rapide, dar în adâncul sufletului tău știai că singurul loc unde vei găsi adevărata eliberare este aici, în această întâlnire sacră, cu ceea ce este mai presus de tine. Acesta este momentul în care începe adevărata lucrare. Respiră adânc. Simte cum aerul pătrunde în fiecare colțișor al ființei tale. Simte cum, odată cu fiecare respirație, greutățile încep să se ridice, una câte una. Nu te grăbi. Acest timp nu îți cere grabă, îți cere prezență. Fii aici, acum, prezent cu tot ceea ce ești. Cu temerile tale, cu îndoielile tale, cu toate acele întrebări pe care le-ai repetat de atâtea ori în mintea ta. Nu trebuie să le mai porți singur. Astăzi le predai în mâinile cerului. Imaginează-ți că înaintea ta se deschide acum un spațiu sacru. În acest spațiu, lumina coboară blând, ca o ceață de aur care te învăluie și te protejează. În mijlocul acestei lumini, îl vezi pe Arhanghelul Mihail. Puternic, dar blând. Un luptător, dar în același timp un păzitor plin de compasiune. În mâna sa strălucește sabia luminii divine. O sabie care nu rănește, ci eliberează. O sabie care nu distruge, ci deschide drumuri. El se apropie de tine fără cuvinte, pentru că sufletul tău îi cunoaște deja prezența. Îți simte energia, îți aude bătăile inimii, îți vede povara pe care o porți. În tăcere, îți atinge fruntea cu o rază de lumină și în acea clipă o căldură blândă îți pătrunde în inimă. Este ca și cum cineva ți-ar fi luat toată greutatea pe care o duceai de atâta timp. În acel moment, simți cum frica începe să se dizolve, iar în locul ei apare o liniște profundă. O liniște care îți șoptește că nu trebuie să mai lupți singur. Arhanghelul Mihail îți întinde mâna. Nu ca să te conducă pe un drum pe care nu îl cunoști, ci ca să te ajute să te ridici. În ochii săi vezi siguranța de care ai nevoie. Vezi curajul pe care l-ai pierdut pe drum. El îți amintește că nu este vorba doar despre un loc de muncă sau o oportunitate materială. Este vorba despre tine, despre cine ești cu adevărat atunci când crezi, despre demnitatea ta, despre rostul tău în lume. În acest spațiu sacru, Arhanghelul îți vorbește fără cuvinte, dar sufletul tău înțelege perfect mesajul. Ridică-te, mergi înainte, ușile sunt pe cale să se deschidă, dar trebuie să pășești cu încredere. Și tu știi că e adevărat. Simți cum fiecare celulă a corpului tău începe să se trezească. Simți cum, din adâncul ființei tale, renaște acea scânteie pe care o credeai pierdută. Acea forță interioară care îți spune că poți, că meriți, că ești pregătit. În liniștea care continuă să te învăluie, îți amintește acum de toate momentele din viața ta, când ai crezut că nu vei reuși, dar ai reușit. De toate acele clipe în care ai simțit că nu mai ai resurse, dar totuși ai mers mai departe. Aceasta este dovada că în tine există o putere pe care nicio situație nu o poate distruge. Aceasta este forța credinței, a speranței care nu moare, a luminii care, chiar și în cele mai întunecate momente, nu a încetat niciodată să ardă. Iar acum, această lumină crește, se extinde dincolo de tine, dincolo de ceea ce poți vedea sau înțelege. Este o lumină care începe să atingă drumurile, oamenii, oportunitățile care sunt deja pregătite pentru tine. Poate că nu le vezi încă, dar ele există. Se mișcă în tăcere spre tine, atrase de credința ta, de deschiderea ta, de alegerea ta, de a nu renunța. Și în această stare de pace profundă, în acest spațiu sacru, unde nimic nu îți mai apasă inima, știi că ești pregătit. Pregătit să primești, pregătit să mergi mai departe,
pregătit să vezi ușile deschizându-se acolo unde altădată vedeai doar ziduri. Pregătit să îți asumi locul tău în lume, cu demnitate și curaj. Rămâi câteva clipe în această liniște. Nu te grăbi să pleci. Permite-ți să simți tot ceea ce s-a deschis acum în tine. Nu este nevoie să înțelegi fiecare detaliu. Nu este nevoie să controlezi ceea ce urmează. Doar stai și primește. Fiecare respirație adâncă îți aduce o nouă conștientizare. Ai fost auzit, ai fost atins, ai fost binecuvântat. De acum înainte, când te vei ridica și vei păși în noua ta zi, vei merge altfel. Vei merge cu inima mai ușoară, cu sufletul mai liniștit, cu credința reînnoită. Vei observa semne, vei percepe uși care încep să se întredeschidă acolo unde nici nu îndrăzneai să mai speri. Vei simți cum, pas cu pas, ceea ce ai cerut se materializează, pentru că acum ai permis cerului să lucreze. Aceasta nu este sfârșitul călătoriei tale spirituale, ci doar un nou început. Arhanghelul Mihail merge cu tine. Lumina lui te însoțește dincolo de aceste cuvinte, dincolo de acest moment. De fiecare dată când vei simți că îndoiala încearcă să se strecoare din nou în mintea ta, întoarce-te aici. Reascultă, reînnoiește-ți credința și permite-i din nou să te ridice. Și dacă această experiență ți-a adus pace, dacă simți că ceva s-a mișcat în tine, te invit să rămâi aproape. Pe acest canal vei găsi multe alte rugăciuni, meditații și mesaje spirituale care te pot ghida în fiecare etapă a vieții tale. Te invit să dai like acestui video, să lași un comentariu spunând cum te-ai simțit sau ce a însemnat pentru tine această rugăciune. Nu uita să te abonezi la canal și să activezi clopoțelul pentru a primi notificare ori de câte ori o nouă binecuvântare este publicată aici. Îți mulțumesc că ai ales să parcurgi această călătorie cu mine. Să mergi înainte cu lumină, pace și credință. Arhanghelul Mihail să te însoțească mereu. Amin. În acest moment sacru, când inima ta s-a liniștit și sufletul tău a recunoscut prezența divină, începe adevărata lucrare a Arhanghelului Mihail. Tot ceea ce ai purtat până acum, gândurile grele, nesiguranța, așteptarea, sunt așezate acum la picioarele cerului. Nu trebuie să mai porți nimic din ce nu îți aparține. Nu trebuie să mai cari poveri care nu sunt ale tale. Este timpul să te eliberezi. Este timpul să permiți luminii să intre și să facă ceea ce tu, cu toată voința ta omenească, nu ai putut face singur. Închide ochii din nou, respiră adânc și permite sufletului tău să primească aceste cuvinte ca pe o ploaie blândă care cade peste un pământ uscat. Așează mâna pe inimă și lasă fiecare cuvânt să pătrundă adânc, acolo unde adevărul trăiește dincolo de frici și îndoieli. Iar în timp ce faci aceasta, permite-mi să îți amintesc cu blândețe. Dacă simți că aceste cuvinte ating o parte ascunsă a sufletului tău, dacă simți că această lumină începe să te învăluie cu adevărat, susține această lucrare spirituală. Dă un like acestui video chiar acum și abonează-te la acest canal. Nu este doar un gest tehnic. Este un act de credință, o declarație că ești pregătit să mergi mai departe pe acest drum. Și mai mult, dacă știi pe cineva care are nevoie de această binecuvântare, trimite-i acest mesaj. Fiecare suflet atins de lumină devine o nouă poartă deschisă în lume. Acum, în tăcerea care s-a creat în jurul tău, îți chem sufletul să rostească împreună cu mine această rugăciune. Nu cu voce tare, dacă nu vrei. Poate că e mai bine doar să o simți, să o lași să curgă din interior, ca o șoaptă pe care doar cerul o aude. Aceasta este o chemare sinceră, o rugăciune de eliberare și de deschidere a drumurilor. Arhanghele, Mihail, tu care ești călăuza celor pierduți, apărătorul celor slabi, luptătorul celor care nu mai au putere să lupte singuri, îți cer astăzi, din adâncul sufletului meu, să vii și să deschizi ușile pe care nu le pot deschide singur. Tu, care vezi tot ceea ce eu nu pot vedea. Tu, care cunoști planurile cerești pregătite pentru mine. Deschide acum drumurile care duc către locul meu de binecuvântare. Taie, cu sabia ta de lumină, toate legăturile invizibile care mă țin pe loc. Rupe lanțurile fricii, ale îndoielii, ale lipsei de credință. Curăță calea mea de orice piedică, de orice blocaj,
de orice forță care a stat între mine și binecuvântarea mea. Fie ca lumina ta să lumineze pașii mei, ca eu să văd clar ușa care mi se deschide. Fie ca prezența ta să-mi dea curajul să pășesc prin acea ușă cu încredere deplină. Arhanghele Mihail, în numele luminii divine, cer astăzi ca orice influență negativă care mi-a afectat mintea, inima, emoțiile și drumul profesional să fie acum îndepărtată. Cer ca protecția ta să mă învăluie nu doar pe mine, ci și pe casa mea, pe familia mea, pe cei dragi mie. Să nu mai trăim sub povara lipsei, a neputinței, a deznădejdii. Să trăim sub binecuvântarea oportunității, sub darul muncii demne, sub pacea divină care vine atunci când știm că facem parte din planul ceresc. Îți mulțumesc pentru că deja lucrezi dincolo de ceea ce pot înțelege. Îți mulțumesc pentru fiecare ușă care se deschide acum. Îți mulțumesc pentru fiecare pas pe care îl voi face, condus de lumină și nu de frică. Știu că ceea ce cer nu vine din meritul meu, ci din iubirea divină care nu mă părăsește niciodată. De aceea îți încredințez viața mea, drumul meu, viitorul meu și primesc cu inimă deschisă toate binecuvântările pe care cerul le-a pregătit pentru mine. Respiră din nou adânc și simte cum aceste cuvinte se așează ca o mantie de lumină peste tot ceea ce ești. Nu este nevoie să forțezi nimic. Lasă lucrarea să continue. Lasă energia acestei rugăciuni să-și facă loc în fiecare colț ascuns al vieții tale. Și amintește-ți, atunci când simți că ești pe punctul de a renunța, întoarce-te aici. Reascultă aceste cuvinte. Permite-le să te ridice din nou. Pentru că Arhanghelul Mihail nu lucrează o singură dată. Lucrează de fiecare dată când tu alegi să crezi din nou. Tăcerea care te înconjoară acum nu mai este grea, nu mai apasă. Este o tăcere diferită, o tăcere plină de viață. Este ca un răsărit pe care îl simți cu sufletul înainte de a-l vedea cu ochii. Fără să fie nevoie de cuvinte, știi că ceva s-a schimbat. Nu în lumea exterioară, cel puțin nu încă, dar în adâncul tău. Undeva, în locul acela unde speranța părea să fie adormit, o nouă viață începe să palpite. Este ca și cum fiecare fibră a ființei tale a fost trezită dintr-un somn lung. În interiorul tău nu mai este acel vuiet de gânduri care se ciocnesc unele de altele. În interiorul tău s-a făcut pace. O pace atât de profundă încât aproape că îți vine să plângi, nu de durere, ci de ușurare. Pentru că știi, fără să ai nevoie de dovezi, că ușa s-a deschis deja în lumea nevăzută. Știi că, de acum înainte, fiecare pas pe care îl vei face va fi ghidat de acea lumină pe care tocmai ai lăsat-o să pătrundă. Nu mai există grabă. Nu mai există disperare. Există doar certitudinea că tot ceea ce trebuie să vină, va veni. La timpul potrivit. În modul potrivit. Nu mai ești singur în această așteptare. Nu mai ești singur în această călătorie. Întreaga lume nevăzută lucrează în favoarea ta. Întreg cerul a auzit chemarea ta. Și pentru că ai avut curajul să deschizi inima și să ceri ajutorul, răspunsul este deja pe drum. Această pace nu este o iluzie. Este semnul clar că lanțurile s-au rupt. Este dovada că forțele care te țineau pe loc nu mai au putere asupra ta. Este începutul unui nou timp. Un timp în care vei merge mai ușor, cu pași mai siguri, pentru că nu mai porți greutatea neîncrederii, pentru că nu mai ești prizonierul propriilor gânduri de limitare. Acum știi cine ești? Cu adevărat. Un suflet liber, pregătit să primească ceea ce i-a fost destinat încă dinainte de a rosti prima sa rugăciune. Fiecare clipă de așteptare a fost o pregătire. Fiecare respingere a fost o protecție nevăzută. Fiecare ușă închisă a fost doar o redirecționare spre ceva mai bun. Și chiar dacă mintea ta nu poate înțelege acum toată această lucrare divină, sufletul tău știe. Recunoaște adevărul care a fost scris în tine încă de la începuturi. Că ești mai mult decât ceea ce vezi, că ești mai puternic decât ceea ce ai crezut, că ești iubit și susținut de forțe pe care nu le poți vedea, dar care lucrează neîncetat pentru tine. În această liniște, începi să vezi cu ochii sufletului. Vezi drumuri care se deschid, oameni care apar în viața ta ca răspunsuri la rugăciuni nerostite. Vezi situații care se așează, oferte care vin, conexiuni care se creează fără ca tu să forțezi nimic.
Toate acestea sunt semnele că ai fost ascultat, că ceea ce ai cerut a fost deja primit. Tot ce îți rămâne acum este să pășești înainte, fără teamă, cu încrederea că fiecare pas este ghidat. Această certitudine devine noua ta ancoră. Nu mai ai nevoie de confirmări din exterior, pentru că adevărata transformare a început în tine. Și, odată ce o schimbare se întâmplă în interior, lumea exterioară nu are altă opțiune decât să se alinieze cu noua ta stare. Ceea ce ai eliberat din tine, frica, îndoiala, greutatea, a fost înlocuit cu lumină, cu încredere, cu o pace care nu poate fi luată. Începe să simți cum fiecare respirație a ta devine o declarație de viață. Cum fiecare bătaie a inimii tale spune: sunt pregătit, sunt demn, sunt gata să primesc. Și ești, pentru că ai parcurs drumul cel mai important, drumul spre tine însuți, spre acea parte din tine care știe că este una cu cerul, că nu a fost niciodată abandonată, că nu a fost niciodată uitată. Acum ești aici. În acest moment de liniște și lumină, în acest spațiu sacru unde cuvintele nu mai sunt necesare. Pentru că tot ceea ce trebuia spus a fost spus, tot ceea ce trebuia eliberat a fost eliberat. Și tot ceea ce trebuia primit începe acum să curgă spre tine, cu o ușurință pe care nu ai mai cunoscut-o până acum.